Bine ați venit la o nouă sesiune de verificări cu Car Vertical. Aveți în descriere un link cu 15% reducere la orice pachet de rapoarte pe pagina mea sau dacă utilizați voucherul 99 Vehicles la checkout, dacă mergeți direct pe pagina principală. Dacă vreți să vă verific eu mașina aleatoriu, dacă ați găsit o epavă, o fraudă de care vreți să afle lumea, ceva nemai întâlnit, puteți trimite pe verificări@99vehicles.ro. Deci îmi puteți trimite acolo inclusiv seriile mașinilor voastre sau cele pe care vreți să le cumpărați, iar eu le voi lua aleatoriu. Am verificat mai devreme undeva la 14 mașini pe care vreau să vi le expun. O să schimbăm formatul, adică nu mai stau pe laptop pentru că nu prea mai am spațiu aici să stau pe laptop, doar dacă mi iau o masă foarte înaltă, poate că o să facem și treaba asta. Așadar, o să fac verificarea de pe adică le-am făcut deja verificările, am pus linkurile pe WhatsApp, o să le citesc, vi-l arăt, am găsit ceva absolut senzațional, cu care o să și încep de altfel. Sunt multe lucruri interesante pe care le-am găsit, la multe mașini, unele cu probleme, la altele sunt utile rapoartele și vreo două sunt absolut superbe, mai ales una dintre ele. Așadar, prima mașină pe care am verificat-o este un E-Class E200 Bluetech, care ar fi suspect că ar fi fost taxi. La prima vedere mașina pare în regulă, eu nu am găsit nimic în raport, ne uităm imediat și în raport. Este pe Autovid de vânzare din 2015, 11.000 de euro negociabil, e un pic cam ieftină, adică trebuie verificat foarte atent, inclusiv fizic. Raportul arată cam așa, ea a fost înmatriculată deja în România, are 190.000 de kilometri conform anunțului și cam atât, deci nu apare sau nu pare că ar avea daune. Despre kilometraj sunt niște informații, par ok, în mare parte, e un gap destul de mare între 2017 și 2021, însă la prima vedere pare în regulă, deci trebuie verificată suplimentar. Următoarea mașină este cea din titlu. Un Samsar a reușit să se gândească să facă următorul lucru. Conform urmăritorului nostru care ne-a trimis rapoartele, documentele, seria ca să o verificăm și noi, treaba asta în felul următor. El a găsit mașina asta, i-a scris: bună ziua, îmi dați seria să o verific, aveți raport Car Vertical? N-am, uite seria. I-a dat seria, el zice că are 155.000 de kilometri și 12.000 de euro neînmatriculată, da? Ei bine, urmăritorul nostru a verificat mașina și a găsit mai mulți kilometri. I-a trimis Samsarului, ăsta a zis că bă, kilometrii nu contează, că mașina merge bine, a lăsat-o așa, dar i-a dat PDF-ul. Poți să descarci PDF-ul din pagina raportului Car Vertical, de pe acea pagină. Și Samsarul a modificat datele în PDF unde apar kilometri. Și am băgat și eu seria și am descoperit următorul lucru. Mașina este din Franța și o să vedem aici. Ia uite, kilometrii sunt chiar super liniari, adică au fost făcuți constanți, în mod constant. 232.000 de kilometri în 2019. Vericule, intrăm în 2023, adică tu spui că mașina are acum 155.000 de kilometri, dar în 2019 avea 232.000. Deci dacă ar continua această traiectorie, să facem o extrapolare, mașina ar trebui să aibă deci ar face undeva la, din 6 în 6 luni, mașina asta a făcut câte 30.000 de kilometri, adică 60.000 de kilometri pe an. Deci mașina asta ar avea, sunt 2020, 2021, 2022, aproape că intrăm în 2023. Mașina asta ar avea kilometri undeva între 350.000 și 450.000 dacă și-ar fi continuat traiectoria. Dar să zicem că nu și-ar fi continuat traiectoria și ar avea undeva la 300-350.000. Oricum, fraudă. Dar cea mai tare fraudă este faptul că a falsificat rapoartele. Ia uitați cum arată. Ăsta este raportul primit pe mail. Să nu credeți Samsarul care vă dă un PDF. Uite bă, am verificat-o, eu nu ai verificat tu, nu mai plăti, uite aici raportul. El a plătit raportul sau a primit raportul de la cineva și îl poate modifica mai departe. Soluția este să-l verifici tu sau să-ți dea măcar link-ul. Dacă îți dă link-ul cu raportul, ăla într-adevăr este în regulă. Dacă îți dă PDF, șansa este mare să-ți iei țeapă, deci verifică tu mașina. Kilometrajul este aici. Ăsta este cel bun. Da? Bun. Și dacă ne uităm în celălalt PDF, în 2, unde este kilometrajul, ia uite ce apare.
a adăugat extra coloane, practic a pus alți kilometri, cineva i-a făcut-o frumos să nu se vadă diferență și a adăugat extra coloane, care înainte nu existau. Și a mai tăiat din kilometri ca să pară totul legit, totul în regulă, ca și când acum, după 6 luni, deci a făcut-o chiar șmecher. A făcut din 6 în 6 luni și ultima dată a făcut tot la 6 luni ca să fie constant și acum ar avea 155.000. În realitate, ăsta este raportul adevărat. Istoricul este până în 2019 și avea 232.000. Deci ăsta e Samsarul care s-a gândit cum să falsifice rapoartele Car Vertical și cum să fraierească lumea. Asta e o nouă șmecherie pe care până acum n-am mai întâlnit-o, deși era destul de ușor de făcut. Rapoartele Car Vertical nu se pot modifica pentru că tot sistemul Car Vertical în sine lucrează în blockchain. Iar în blockchain nu poți să faci modificări în spate. Asta este frumusețea blockchain-ului. Deci orice informație despre o mașină pe care ei au găsit-o și o pun într-un raport pe care îl urcă pe blockchain, nu mai poate fi modificat. Deci datele care apar într-un raport nu pot fi modificate, însă PDF-ul ăsta îl modifică un gigel acolo, îl descarcă, îl face, îl text îl modifică. Dar dacă generezi din nou un raport, cum am făcut eu, îți va arăta datele reale. O Skoda Octavia suspectă taxi și am văzut că nu există poze, nu există anunț, există problemă la kilometri, deci într-adevăr taxi în Spania, exact cum s-a spus, mașina este din Spania și are kilometri mai mulți decât era cazul. În 2014 avea 150.000 de kilometri. În 2014, după 4 luni, avea 186.000 și după 3 ani avea 160.000. Nu cred eu că a fost o eroare aici. Adică ar fi putut fi să fie 150 și ceva de mii și de acolo să fie o traiectorie normală, însă eu cred că totuși au fost modificați, la fel cum dă și Car Vertical și în realitate dacă ea a fost taxi s-ar putea să aibă peste 400.000 de kilometri. Taxiurile fac mulți kilometri, mai ales într-o țară precum Spania, unde sunt 14.000 de kilometri de autostradă și poți să faci drumuri lejeri în extern sau între orașe. Deci nu se știe câți kilometri are mașina, dar dacă a făcut în câteva luni 40-50 de mii de kilometri, vă dați seama că în încă 4 ani putea lejer să facă peste 200 de mii, care nu apar aici. Bun, un BMW Seria 3 care se vinde e vândută de un dealer de care n-am auzit, un Seria 3, asta este anunțul, arată cam așa, n-arată rău, n-am găsit nimic în neregulă, 208.000 de kilometri, în raport scrie același lucru, pare ok, deci asta este raportul, asta este mașina, adică ăsta este anunțul, raportul este ăsta, pe care vi-l arăt acum, unde nu apare nimic neobișnuit. Mașina în 2020 a fost matriculată în Franța și în 2022 în România. Deci mașina a rulat 2 ani în Franța, iar istoricul este doar adică avem istoric din Franța și avem istoric din România, nu avem istoric din spate. Dar per total pare ok, acum trebuie verificată suplimentar. Mașina a fost la vânzare cu 12.500 în octombrie 2021 și acum este 11.500, adică a fost 11.500 în iulie 2022, deci după aproape un an. Așa, și astea sunt fotografiile pe care cel mai sigur le-a preluat din Autovit. Deci trebuie văzut suplimentar, per total pare. O Skoda Superb pe care am primit-o de la voi, care acum e 21.000 negociabil. Aici ce am sesizat eu interesant este deprecierea care a avut loc în câteva luni, practic. 21.500 acum, 2016 79.000 de kilometri, 20 de DSG. Nimic în neregulă la mașină, e pe un pic peste medie, deși la câți kilometri are, mie nu mi se pare. Raportul arată cam așa, îți spune inclusiv că e la vânzare în România acum, îți arată pozele și îți arată istoricul de preț, care e foarte, foarte important, zic eu. Mașina a fost în iulie 23.700, iar acum este 21.500 și probabil că dacă te chinui o cumperi cu 20.000. Deci în 2 luni s-au negociat 2200 de euro, adică prețul a scăzut cu 2200 de euro. Ceea ce ar trebui să ne punem semn de întrebare, sau poate dealerul nu mai are bani și vrea să vândă mai repede mașina. După aia vine altă întrebare, dar oare cu cât a cumpărat-o, că dacă și-a permis să lase 2000 de euro la ea, înseamnă că a cumpărat-o pe la un 18.000 și vrea să facă și el ceva profit.
Ea pare în regulă, per total, dar din nou și asta trebuie verificată cu atenție. Și îmi place modelul ăsta. Asta doream eu să mi-o cumpăr în locul lui Camry, exact așa cum se vede asta. Combi, superb, nouă, însă m-am răzgândit. Audi A4 special să-mi sărit, mă rog, cred că a fost doar așa pus la mișto titlul ăsta în mail ca să-mi atragă atenția, dar n-am găsit nimic wow, adică mașina are 304.000 de km în 2021 și o daună micuță și cam atât, adică n-am găsit nimic interesant. Un Golf 5 care că este țeapă, a avut ceva accidente. Are 304.000 în 2022 acum și am văzut că avea ceva daune. Daună în Belgia, daună în Belgia, daună în Belgia. Mă rog, trebuie văzută, nu mi s-a părut nimic wow și din comun. Depinde în ce stare se află ea. Un talisman care am înțeles că ar fi fost pe site-ul celor de la Velta Auto, iar cine mi-a trimis mail cu seria spunea că ok, jos pălăria, că au fost transparenți, mi-au dat seria, nu știu ce, dar nu specifica nimic în anunț că ar fi fost lovită. Acum sunt șanse ca nici ei să nu fi știut sau poate au fost și la rândul lor duși cu zăhărelul, e ok, n-are cine știe ce. Și mașina, nu sunt poze cu ea, cum arăta când a fost lovită. A fost la vânzare în Belarus. Deci mașina asta a fost fabricată în 2018, a rulat în România și a fost la vânzare în Belarus. Și apoi la vânzare iar în România. Da, asta mi se pare ciudat. 64.000 de kilometri. Daună, 40-60.000 de lei, adică 8.000-12.000 de euro. Asta înseamnă 8.000-12.000 de euro, chiar 12.500 în față, deci a fost lovită destul de serios. Și sunt poze cu ea deja reparată. Ceea ce mi se pare mie dubios și suspect este că mașina a fost la vânzare cel mai probabil în Belarus la $3.400. Acum, eu nu știu dacă asta a fost o eroare sau... Dar nu prea am văzut erori când a fost vorba de anunțuri la vânzare. Mașina arată bine, adică nu arată rău, dar a fost lovită destul de serios. Trebuie văzută cu atenție și părerea mea este că aceste mașini care au suferit daune de genul 30.000, 40.000, 80.000 de lei, dacă au fost reparate ok, pe casco, de asigurator, cu piese originale, într-un service autorizat în acest sens, mi se pare important ca dealerii să știe ceea ce vând și să treacă acolo mențiune. Acest autoturism a fost avariat și reparat corespunzător, adică clientul să știe. Lucru care nu era specificat în anunțul acesta. Mă rog, repet, poate nici ei n-au știut, dar obligația este a voastră să verificați și să vă asigurați că totul este în regulă. Un X6 de America, care ar avea doar 100.000 de kilometri și a fost lovit prin România, dar nu mi s-a părut că ar fi daune foarte mari. Nu mi s-a părut ceva atât de suspect, mă așteptam să fie inundată sau să aibă ceva probleme mai serioase. 5.000, 10.000, pentru un X5 nu e cine știe ce. Asta într-adevăr este o daună ceva mai serioasă. Asta este cred că aceeași. Nu, sunt diferite. Asta e în față și asta e pe lateral. Deci a fost lovită pe toate părțile. E un 3.000 benzină, a fost la vânzare în mai cu 19.000 de euro și în iulie cu 13.500. Din 2008. Deci este varianta de 3 litri turbo benzină din SUA. Și sunt niște poze cu ea care mie îmi sugerează că mașina asta a cam stat, nu știu de ce. E dotată, e frumoasă, e mișto, dar trebuie văzută cu mare atenție pentru că potențialul de țeapă este destul de mare. Aici avem un Opel Insignia cumpărat de cineva care doar vrea să-l verifice, are istoric din Austria și din Germania și a venit ulterior în România. Nu mi s-a părut nimic suspect, deci mașina are o linie așa cu istoricul la kilometri cel puțin destul de detaliat și pare totul ok. Asta este Mazda 3, luată din România de nou, după cum apare aici, cu istoric complet, fără daune, care din punctul meu de vedere, conform raport, mașina merită cumpărată direct. Un test drive, o verificare la dealer și merită cumpărată direct dacă asta îți dorești. Deci ea pare să aibă istoric de la 0 în România, în prezent are 23.000 de kilometri și un preț de 24.300 de euro, ceea ce e fair play, cam acum costă undeva la 28-30.000 una nouă.
a ținut-o și el un an, 20.000 de kilometri, a stat după ea, poate a plătit mai puțin, poate o vinde la aceiași bani, dar acum dacă îți cumperi una nouă-nouță, aștepți peste un an și plătești mai mult. Și arată cam așa. Deci, chiar e scumpă dacă mă gândesc bine, 24.300, pentru că el cred că a plătit la fel sau poate chiar mai puțin pe ea, având în vedere că e cu stofă, e cam cheluță. În afară de cutie automată, climă și Bose și camere 360, nu mi se pare că ar avea mare lucru, mă rog. Un Ford Focus din 2011, care din nou a venit din Austria și nu are cine știe ce istoric. Passat B7, așa, care are niște accidente, dar nu mi-aduc aminte să fi fost ceva foarte grav. Detalii la kilometri, frumos detaliat, chiar foarte detaliat, ceea ce e frumos. Niște daune și cam atât. Preț 6.300 de euro, 1.4 TSI 2010-2011 și ar trebui să fie și fotografie, uite că mi-a și scăpat. Un motor micuț, dar ok, pentru gama 1.4-1.5 TSI e un motor ok, e o mașină practică, 6.000 de euro, merită mașina asta, zic eu, cutie manuală, n-ai bătăi de cap cu DSG-ul, să ai grijă la consumul de ulei, fă o verificare, vezi dacă trage, vezi dacă dă fum, vezi dacă iese la noxe și eu zic că în rest, per total, merită achiziționată. Kilometrii par reali, dacă au fost făcuți și în Germania, cu atât mai bine. Și ultima mașină pe care o verificăm este un CLS 500 Formatic, care în mod evident are accidente, pentru că e greu să mergi foarte cu minte cu o astfel de mașină. Și uite așa, kilometrii sunt în regulă, că au fost doar niște erori și avem o daună necunoscută, o daună de 5.000 de lei, o daună de 5.000 de lei, o daună de 10.000 de lei, o daună de 5.000 de lei, o daună de 10.000 de lei, care toate astea sunt doar niște pupături în bot, pentru că la CLS un far, o bară, un distronic, 3 senzori, manoperă și piese originale, egal mulți bani. Deci nu sunt daune grave, dar există. Și poze nu avem și cam astea sunt mașinile pe care eu le-am verificat astăzi. Aștept în continuare seriile la mașinile voastre pe verificări@99vehicles.ro. Este absolut amuzant Samsarul cu frauda lui prin editarea pe care a făcut-o prin editarea rapoartelor Car Vertical. Mare atenție, dacă primiți rapoarte de la Samsari PDF, că ei le pot verifica, sună și un prieten, le dă acolo 100-200 de lei și modifică raportul și mai departe îl dă la fraierii care au auzit și pentru prima dată de Car Vertical sau de verificări prin rapoarte și ei habar n-au că se pot frauda. Deci, cel mai bine este să vă verificați voi mașina dacă aveți de gând să o cumpărați. Aveți reducere 15% la linkul meu în descriere. Vă mulțumesc, ne vedem în următoarele episoade.